Fata lui Popa Andrei, 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, s-a urcat cu scara întâi. 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, și s-a rupt scara cu ea. 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, și-a căzut în poala mea. 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, ce să-i faci? Udă-ți braci, dai din grăși și dai la vaci ca oi săraci. Hai cu saxofonul! Cine a mai scos mini-jupul? 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, nu l-ar mai răbda pământul. 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, cum dracu să nu se scoale? 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, cu atâtea picioare goale. 5 bani, 10 bani, 15, 95 de bani, ce să-i faci? Udă-ți braci, dai din grăși și dai la vaci, ca la Rămeș, mă! Trăiască tata socru, 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, că mi-a dat fata și porcul. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, de la porc mănânc sarbale. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, pe fie sau o pun pe șale. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, ce să-i faci? Udă-ți braci, dai din grăși și dai la vaci ca oi săraci. Hai saxofonul! Sus piciorul! Hai cu sârba bătută, zi-zi! Ia-o ce spune! Cine dracu a mai văzut 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, ca prelața în bal cântând. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, iepurie mâncând cu cută. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, și studentă nebătută. 5 bani, 10 bani, 15, 25 de bani, ce să-i faci? Udă-ți braci, dai din grăși și dai la vaci, ca-i săraci. Hai băieții!